venit la un nou videoclip, subiectul de astăzi, pârțul care se visează trăsnet, mișcarea anti-Trianon și miturile istorice ale Ungariei Mari. În acest videoclip vom explora mișcarea anti-Trianon inițiată de revizionismul maghiar, care de-a lungul a peste 3 sferturi de veac a avut ca scop să înlăture statul național unitar român și să modifice granițele de vest ale României pentru a include Transilvania în Ungaria. Vă invităm să descoperiți adevărul despre mișcarea anti-Trianon și despre miturile unei Ungarii mari în acest videoclip captivant. Haideți să separăm faptele de ficțiune și să explorăm istoria reală a acestei regiuni tumultoase. Vă așteptăm cu entuziasm să urmăriți videoclipul nostru și să aflați mai multe despre acest subiect provocator. Pârțul care se visează trăsnet. Mișcarea anti-Trianon, inițiată și propulsată de revizionismul maghiar, timp de peste 3 sferturi de veac, nu a cunoscut niciun moment de pauză, fiind îndreptată fără reticențe împotriva statului național unitar român. Ea vizează rectificarea graniței de vest a României, prin încorporarea la Ungaria a Transilvaniei. Fudul ca un pârț care umblă țanțoși pe uliță și se laudă că ar fi trăsnet, ungurii nu pierd nicio ocazie de a pălăvrăgi despre Ungaria Mare, cea care s-ar întinde peste tot și te miri pe unde. Cercetări de ultimă oră, concretizate în analize ADN efectuate pe scară largă, demonstrează clar că populația din zona Balcanilor, așadar strămoșii noștri, a trăit pe aceste meleaguri fără întrerupere vreme de cel puțin 6.000 de ani. Dar cu toate astea, ungurii afirmă sus și tare că, iscați cândva de prin stepele Asiei centrale, strămoșii lor migratori au găsit aici niște locuri pustii și nepopulate. Și de parcă ar fi hipnotizată, chiar și Europa de azi pare să fi uitat că, de-a lungul istoriei, departe de a fi mare, patria maghiarilor a fost de fapt o Ungarie mică. Mică și sâcâietoare precum o căpușă care, atunci când nu a fost pașaluce turcesc, a trăit secole la rând, atârnată de curul unei oi numite Austria. Mica Ungarie Mare. Mai întâi, haideți să vedem despre ce discutăm atunci când vine vorba despre glorioasa istorie a așa zisei Ungaria Mare. După cum bine știm, triburile ungurești au venit în Europa cândva prin secolele 8-9 după Hristos. Încă migratori fiind, ei s-au învârtit de colo până dincolo prin această zonă a lumii medievale și s-au remarcat mai ales prin jafurile comise cam peste tot pe unde au ajuns. Au reușit să înființeze un stat abia spre anul 1000, când căpetenia lor, hanul Vajc, s-a creștinat și a fost încoronat sub numele de Ștefan cel Sfânt. Dar, la mai puțin de un veac și jumătate de la înființarea lui, în anii 1241-1242, regatul maghiar a fost ocupat și devastat de hoardele mongole conduse de Batu Han, urmaș al gloriosului Genghis Han. Conform izoarelor istorice, statul panonic a fost eliberat abia în jurul anului 1280, se pare cu ajutorul unor căpetenii valahe din Transilvania. De fapt, chiar și istoricii unguri știu bine că dinastia arpadiană, care a domnit între regele Ștefan cel Sfânt și Andrei al III-lea, este singura în care tronul Ungariei a fost ocupat de regi de origine cu adevărat maghiară. După moartea acestui ultim rege în 1301 în Ungaria au domnit Carol Robert de Anjou, născut la Neapole în Italia, Sigismund de Luxemburg, născut la Nuremberg, ori Matias Corvin, fiul gloriosului domn Valahiancu de Hunedoara. Asta ca să nu mai amintim că între 1272 și 1290, regatul maghiar a fost condus de Ladislau al IV-lea Cumanul și acela, Ungur Getbeget, după cum o arată și numele lui. Cât despre vitejia maghiară, ce să mai povestim? Este suficient să amintim bătălia de la Posada. Cândva, în prima jumătate a secolului XV, maghiarii au încercat să-și extindă influența și în Muntenia și Moldova. Iar un timp, chestia asta le-a și reușit. Dar le-a trecut repede. În toamna anului 1330, între 9 și 12 noiembrie, a avut loc bătălia de la Posada, în cursul căreia ungurii conduși de Carol Robert de Anjou s-au confruntat cu valahii voievodului Basarab I. A fost o bătălie strașnică, la sfârșitul căreia armata ungurească a fost, practic, spulberată. Iar măritul lor rege, Carol Robert, abia a reușit să scape cu viață, doar după ce a fugit penibil, deghizat în straie muierești. Da. Glorios personaj, măreață Ungarie. Pașalecul de la Buda. Din păcate pentru ei, maghiarii n-au fost în stare să păstreze independența pe care le-a lăsat-o moștenire Matia Corvin, viteazul lor rege de stirpe valahă, fiu al gloriosului domnitor Iancu de Hunedoara. Astfel că în anul 1525, după bătălia de la Mohacs, regatul maghiar a dispărut de pe harta politică a Europei.
Partea de vest a fost anexată de Austria, Principatul Transilvania a rămas independent, așa cum a fost de-a lungul aproape întregii sale istorii, iar inima Ungariei actuale a devenit pașalăcul de la Buda. Și așa a și rămas până în anul 1699, când în urma unei victorii asupra Imperiului Otoman, victorie consfințită prin pacea de la Carloiț, Imperiul Habsburgic a supus întreaga Ungarie, dar și Principatul Transilvaniei. În veacurile următoare a urmat așa zisa dualitate austro-ungară, o construcție politică artificială în care fudula a Ungariei era doar un soi de vioara a 11-a. A fost o situație administrativă ambigă din care Ungaria a ieșit abia în 1918, după încheierea primului război mondial. Ca să nu mai amintim că în același an, Ungaria a fost la un pas de a deveni Republica Sovietică Maghiară. Acela a fost pentru țara vecină un moment politic deosebit de penibil, care l-a depășit doar cu ajutorul armatei române, care a reinstaurat ordinea constituțională. Atunci a avut loc și celebrul episod cu o pinca valahă arborată în vârful Parlamentului maghiar. Da, a fost exact cum spune proverbul românesc. Pe cine nu lași să moară, nu te lasă să trăiești. Așadar, dacă asta ne spune istoria, despre ce Ungaria mare vorbiți voi, domnilor? Domnilor udemereiști și nu numai. Care popor maghiar? Istoricii și mai ales politicieni maghiari nu ostenesc niciodată să afirme sus și tare că, la venirea lor în Câmpia Panonică și în Transilvania, locurile erau pustii lăsate de izbeliște după retragerea administrației romane din anul 271. Dar și că românii ar fi venit aici spre sfârșitul Evului Mediu, prin secolele 11-12. De fapt, aceste afirmații n-ar trebui să ne mire prea mult, sunt specifice popoarelor care, neavând o istorie adevărată, ci doar una meschină și marginală, își inventează o mitologie istorică pe cât de glorioasă pe atât de inexistentă. O iluzie de istorie bazată doar pe niște ifose țâfnoase, fără niciun corespondent în viața reală. După cum spuneam mai sus, expertizele ADN demonstrează că una și aceeași populație, indiferent cum s-a numit ea de-a lungul timpului, a locuit constant pe meleagurile noastre, vreme de 6 milenii. Este vorba despre ceea ce savanții numesc haplogrupul I-M170, amprenta genetică specifică populației din Dacia și din estul Europei. Așadar, este vorba despre populație autohtonă, care nu a venit de nicăieri pentru că a fost aici dintotdeauna. Este populația care a locuit aici cu mii de ani înainte ca Europa să fie auzit despre ungurii migratori. Dar studiile genetice au mai scos la iveală un adevăr deosebit de neplăcut pentru ifosele iredentiste maghiare, circa 30% dintre cei care se pretind unguri au și ei această amprentă genetică specifică a autohtonilor daci. Istoria oficială, inclusiv cea acceptată de politicieni maghiari, susține că adevărații unguri au venit din stepele Asiei Centrale. În lucrarea Marile migrații, academicianul Victor Spineini prezintă astfel pe unguri, oameni mici de statură cu părul împletit în 7 cozi. Ca aspect, vechii maghiari erau considerați de specialiști de statură mică sau medie, cu trăsături turcice sau uralice, pe alocuri mongoloide. Cel puțin asta arată descoperirile arheologice. Descriere confirmată și de gravurile medievale care îi reprezintă pe unguri cu trăsături faciale și corporale, dar și cu veștiminte specifice popoarelor turco-mongole. Dar alte studii genetice demonstrează că, în realitate, chiar și în Ungaria de azi, maghiarii propriu-ziși mai reprezintă doar circa 10% din populația actuală. De fapt, pentru a înțelege asta este suficient să ne uităm la fizionomia ungurilor din zilele noastre, au înfățișarea specifică europenilor autohtoni care nu au mai nimic în comun cu înfățișare popoarelor central-asiatice ori alteice de unde au venit adevărații maghiari. Iar asta pentru că actualii locuitori ai Ungariei nu sunt urmași ai ungurilor propriu-ziși, ci ai europenilor maghiarizați cu forța în ultimele câteva secole. Astfel se face că, inclusiv acasă la ei, ungurii adevărați sunt doar o minoritate, nu mai mare de 10% din întreaga populație. Într-un articol mai vechi publicat sub adresa Romania Eterna, ro din 27/2/2016, o minciună mare cât veacurile runele secuiești, am demontat o altă mistificare, de fapt o minciună ordinară, a cercurilor iredentiste care își fac de cap și în țara noastră sub patronajul UDMR. Este vorba despre scrierea utilizată de acești minoritari care se dovedește a fi fost împrumutată de la populația autohtonă, pe care vechii unguri i-au găsit aici în urmă cu circa 1000 de ani.
Dacă la acest furtișag cultural adăugăm cele spuse mai sus, plus o serie de descoperiri arheologice care demonstrează că în primele secole ale erei noastre dacii și dacoromanii au locuit și pe teritoriul Ungariei actuale, fapt menționat chiar și în cronicile maghiare din secolul XI-12, unde ei sunt numiți Blachii sau Vlahii, avem imaginea clară a unei întregi istorii măsluite cu un tupeu care atinge granițele nesimțirii. Motiv pentru care, după ce am înțeles că Ungaria Mare nu a existat niciodată, ne dă tot dreptul să întrebăm, care maghiari? Dar, în ciuda acestor adevăruri pe care le cunosc chiar și liderii politici, ungurii sau ce ori mai fi ei acum, continuă să discute refacerea Ungariei Mari. Iar Europa, bătrână și din ce în ce mai senilă, pare a nu observa toate aceste bazaconii pe care le ia de bune și, adeseori, ne pune tot pe noi să stăm în genunchi pe coș de nucă. Pe scurt, în altă ordine de idei, la dracu, actuala politică europeană pare că funcționează conform scabrosului proverb capra trage bășina, iar oa ea pățește rușinea. Cu toate că în cel de-al doilea război mondial ungurii au umplut lagărele naziste cu sute de mii de evrei, inclusiv din Transilvania, toată lumea vorbește doar despre Holocaustul din România. Da, al dracului pârți care umblă țanțoși pe uliță și se laudă că ar fi trăznet. Dragii noștri abonați și prieteni fideli, încheiem acest videoclip cu un sincer mulțumesc pentru sprijinul vostru constant și susținerea pe care ne-ați arătat-o de-a lungul timpului. Sunteți motorul nostru, cei care ne inspiră să continuăm să aducem în fața voastră conținut interesant și informativ. Fie că ne urmăriți de la început sau ați descoperit de curând canalul nostru, fie că sunteți abonați sau nu, vă suntem recunoscători pentru timpul pe care îl acordați videoclipurilor noastre și pentru feedback-ul pe care ni-l oferiți. Comentariile și sugestiile voastre ne ajută să creștem și să evoluăm. Dacă sunteți deja abonați, vă mulțumim că sunteți alături de noi în această călătorie a cunoașterii și apreciem faptul că sunteți parte din comunitatea noastră. Dacă nu sunteți abonați încă, vă încurajăm să faceți acest mic gest pentru a ne arăta sprijinul vostru. Astfel, veți fi mereu la curent cu noile noastre videoclipuri și veți putea fi primii care vor descoperi subiectele interesante pe care le pregătim cu pasiune. Nu uitați să distribuiți videoclipul nostru și să-l împărtășiți cu prietenii și familia. Acest mic gest poate ajuta la creșterea comunității noastre și la aducerea de cunoaștere către mai mulți oameni. Continuați să ne urmăriți și să ne susțineți, iar noi vă promitem că vom continua să oferim conținut de calitate și informativ pentru voi.